Salutare! Astăzi vă prezint un amplificator DN 4100. Da? Numai că nu scrie aici DN, scrie altă firmă. Este un amplificator, are 9 kg, este în 4 canale. Să vă arăt și spatele cam cum arată. Da? Voi scoate cordonul de alimentare oricum este oprit acolo ca să vedeți. Are o tensiune de 265 de volți, da? Ca să eliminăm băgătorii în seamă. Avem partea de 4 canale, avem 2 boxe, 2 bași, dat pe bridge. Astea sunt pentru boxe, da, până egalizator. Ăsta e bridge-ul până egalizatorul de acolo. Da? Acum am să-i dau o pornire să vă arăt și după aia vedem ce avem sub capotă. Nu vă speriați că are o plecare turbo. Avem boxele, bașii, da? Boxa, la bașul de jos. Închid boxele, da? Am basul, primul bas de lângă mine de aici, basul numărul 2, da? Vede că bate tare până în primele leturi, da? Avem boxa, îl voi opri. Înainte să încep, el are 2 ori 1500 în 4 ohmi, 2 ori 1000 în 8 ohmi, scuze, 4 ori 1000, da? La 8 ohmi, 4 ori 1500 la 4 ohmi, 2 ori 2200 de W la puntea de bridge la 8 ohmi și 2 ori 3200 de W la 4 ohmi. Asta e minunăția sub capotă. Da? Amplificatorul este lucrat destul de bine, cu toate că este o copie chinezească. Își face treaba cu brio. Țin să menționez că acest amplificator nu le aveam datorită lui Neluțu, băiatul din Germania. Până el l-am achiziționat. Către România nu se livra acest amplificator. Și mulțumesc că putem asta încă o dată. Deci, așa este lucrat. Încerc să scot cordoanele ca să le arăt și din partea asta mai bine. Cam așa. Da? Un amplificator mare în China, dar să faci treaba cu el. Față de alte amplificatori scumpe, de ajunge la 80 de milioane. Da? Cam asta e și spatele, așa, ca să-l vedeți ca idee. Sunt două modele de N4100, unele cu gri, unele cu negru aici la spicoane. Celălalt model, da? Tot în 4 canale, diferă. Ăsta are 1, 2, 3 ventilatoare, al patrulea are un ventilator aici. Vedeți că către cele două surse în comutație să le răcească mai bine. Asta e scula. Sper să vă placă, da? Urmează a fi băgat în sonorizări la anul, cum acum. Se vede că e lucrat bine, da? Și pe partea de filtraj și pe tot ce vreți voi. Urmează să vină un videoclip între piesele lui ăsta și piesele de la clona Powersoft-ul ăla, da? La spune că are 4150 de W pe 4 ohmi.
Vedem ce avem și acolo sub capotă. Aici am făcut barba mea, dar e dat capacul jos și a vă arăta, pentru care garanție un an de zile. Da? Deci cam așa arată. Aici vă arăt acum imediat. Are ornamentele astea, da? Au fost date jos pentru că aveam sub ornament, mai aveam încă 2 rânduri de șuruburi. Da? Așa arată el, de fapt și de drept. Se vede câți condensatori de filtraj are, 3, 6, 9, 12. În total sunt 24 pe partea asta și pe partea asta, adunați, da? Sunt 3, 6, 9, 12, 15, 18. Da? Cam așa arată toți. Sper ca bijuteria asta să-și facă treaba. Voi băga pe el 4 bașa 8 omi. Da? Și ce să vă spun? Aștept, dacă v-a plăcut, aștept să lăsați acolo un comentariu și o apreciere. Vă mulțumesc!